Acesta este singurul tren din lume care călătorește pe mare. Da, ai auzit bine. Acest tren care leagă Hamburg din Germania de Copenhaga din Danemarca este o adevărată minune a ingineriei moderne. Pentru a traversa Marea Baltică, trenul urcă direct pe un feribot special, construit cu linii de cale ferată. Imaginează-ți un tren care alunecă pe apă cu viteză incredibilă, înainte de a-și continua călătoria prin peisajele înzăpezite ale Danemarcei. O călătorie extraordinară ce pare desprinsă dintr-un film SF. Și totuși, există. Acest traseu ingenios numit Linia Zborului Păsării, Bird Flight Line, combină transportul maritim cu cel feroviar. Pasagerii pot admira priveliștea oceanului pe durata traversării, rămânând în același timp confortabil așezați în tren. După ce ajunge pe celălalt țărm, trenul își reia traseul pe uscat. Această combinație de tehnologie și practică a funcționat ani la rând, până când a fost înlocuită în 2019 cu soluții și mai noi. Trenul special a demonstrat cum inovația poate schimba modul în care călătorim. O adevărată dovadă a creativității umane, unde marea și calea ferată se unesc pentru a crea o experiență de neuitat. Așadar, spune-ne, ai avea curaj să călătorești cu un tren care traversează marea?